Ăștia cu chef de muncă trăznivar să vă trăznească. Când din vina voastră trebuie să mergem și noi la muncă. Ăștia care nu avem chef. Suntem obligați de voi ăștia cu chef de muncă. Noi ăștia ca mine așa fără chef de muncă, suntem obligați să mergem la muncă. Pentru voi, că nu vă mai ajunge vouă banii și nu vă mai ajunge averile și nu vă mai ajung conturile în bancă și alea. Trebuie să muncim noi ăștia fără chef de muncă, să muncim pentru voi, că vreți voi. Da, oar dracu în voi să dai cu munca voastră, cu tot. Trăznivar să vă fulgerească, să vă curenteze cu electroșocutarii și să vă facă presiune atmosferică în cap să vă facă. Banii, că numai bani aveți în cap. Fut-mă și în banii voștri să mă fut și în averile voastre. Că numai bani, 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 bani. Mergeți, băi, dreacului și trăiți-vă viața, lăsați munca. Că munca nu-i pentru oameni, pentru utilaje.